Mișcare, veselie, entuziasm, tonifiere, distracție și bună dispoziție. Cu asta ne întâmpină Carina Anelore Imling la orele sale. Cu o energie de invidiat, Carina oferă tuturor porția de sănătate și distracție de care avem nevoie. Și dacă tot vine vremea fustelor și a pantalonilor scurți, i-am făcut o vizită să aflăm câteva dintre secretele sale. Gimnastă de performanță, aproximativ 12 ani de gimnastică cu participări la competiții naționale. Wow. Da, de la 6 ani am început să rochetez cu acest sport. Mai exact, primii 5 ani au fost de gimnastică artistică, după care până la vârsta de 18 ani am continuat cu gimnastica aerobică. Iar cum a fost perioada asta pentru tine? Extraordinar de frumoasă, clipe de neuitat, mă reîntâlnesc cu colegele mele de atunci și ne amintim cu drag acea perioadă. De ce, Carina, sport and fun? Adică și sport și distracție? Sau da, ce încercăm să... Pentru unii sportul este destul de complicat. Da, încercăm să îmbinăm într-adevăr sportul cu distracția, astfel orele noastre sunt o adevărată plăcere. La momentul actual, eu sunt instructor licențiat în mai multe activități fitness, printre care Kango Jumps, Kango Dance, Kango Power, Zumba, Pilates, aerobic și lista poate continua. O listă lungă. Da. Care e cel mai complicat dintre toate astea? Cel mai complicat, pot să spun că este un antrenament extrem de benefic și de intens, Kango Jumps. De ce? Lucrăm în general cam toată musculatura corpului. Antrenamentul ține undeva în jur de 50 de minute. Primele 30 de minute lucrăm intens pe ghetuțele de Kango Jumps, după care continuăm cu partea de salteluță și tonifiere la fel de intensă. Este o activitate destul de plăcută pentru unele persoane înainte de a intra efectiv în activitatea respectivă. Adică pare interesant, sună bine, dar în cele din urmă nu e atât de simplu. Da, sunt persoane și persoane. Sunt speculații făcute fel și fel de discuții pe programul Kango Jumps, însă toate discuțiile care se aud, mi-afectează coloana, genunchii, sunt total eronate. Ghetele Kango Jumps au fost special concepute pentru a fi folosite în spital, pentru reabilitarea problemelor cu articulațiile, coloana vertebrală, genunchii, deci exclus ca Kango Jumps să ne afecteze coloana. Asta am auzit-o și eu, că ar afecta genunchii. Chiar sunt medici care afirmă faptul că au venit multe persoane care, după ce au practicat acest sport, au avut probleme cu genunchii. Da, așa este. Fel și fel de discuții au și eu pe această temă și vin fete și îmi spun: a, dar aș vrea să practic și eu Kango Jumps, dar medicul meu mi-a spus că nu pot pentru că... Nu, exclus. S-au făcut studii științifice la nivel mondial, la universitățile din Australia, Elveția. Deci ghetele au fost create practic de un medic canadian. Nu. Deci s-au făcut multe studii pe această ramură. Așa că putem cu încredere să mergem să facem Kango Jumps, da? Da. Bun. Nu eu am făcut studiile, s-au făcut la nivel mondial, deci îndemnăm toată lumea să vină să practice acest sport minunat. Thank you.
Avem nevoie de ceva anume pentru a putea practica acest gen de activitate? Da, voință. În primul rând voință, după care eu îndemn pe toată lumea și sunt câteva puncte, ca să spun așa, și câteva criterii de luat în seamă înainte de a ne urca pe ghetuțele de Kango Jumps. În primul rând, persoanele care suferă de spondiloză cervicală nu au voie să se urce pe ghetuțele de Kango și femeile însărcinate. În rest, totul se învață. Da. Ție care îți place cel mai mult? Care activitate? Dintre activitățile pe care le am, Zumba. Zumba? Interesant. Cel mai mult. Ce presupune, da, de fapt, Zumba? Da, Zumba este un antrenament la fel cardio, care combină foarte bine exercițiile de aerobic și de fitness cu mișcările din dansuri latino și internaționale. Salsa, cumbia, merengue, reggaeton și așa mai departe. Se creează o oră incendiară de petrecere, pot spune. Și în același timp ardem și foarte multe calorii, plecăm acasă destresate după o zi de muncă, multe dintre noi solicitante. Da, pe gustul meu este Zumba. Să înțeleg, Kango este puțin mai serios, adică unde, da, lucrăm mai intens în ce, da, privește, exact, tonifierea corpului. Așa este. Iar Zumba este și tonifiere și distracție. Exact. Eu, fiind o fire foarte veselă, automat Zumba mi se potrivește mănușă. Nu spun că și celelalte activități, de aceea m-am și certificat în celelalte activități, îmi plac enorm, dar Zumba e exact stilul meu. Ce preferă doamnele din Valea Jiului care vin să facă una dintre activitățile tale? Unde ai cea mai mare cerere? Kango Jumps este, pot să spun, cel mai căutat, dar și celelalte activități sunt la fel de căutate. Depinde fiecare, cum am spus. Stilul meu, de exemplu, este Zumba, pe dans, pe mișcări latino. Sunt persoane care nu pot să danseze sau nu au în sânge acest gen de mișcare și atunci optează pentru celelalte activități, cum ar fi Pilatesul, Kango Jumps. La ce ne ajută să facem Zumba, Kango sau, eu știu, Pilates? Pentru ce trebuie să facem mișcare? Adică nu-i de ajuns că, da, toată ziua urcăm scări, coborâm, mergem la cumpărături? Da, bună întrebare. Ar trebui să fie, mișcarea ar trebui să fie pentru fiecare dintre noi un mod de viață. Acum, Kango Jumps este, cum am spus, un antrenament cardio, Zumba este la fel un antrenament cardio, Pilatesul se adresează persoanelor mai supraponderale, pentru că acolo deja folosim o muzică de relaxare, mișcări de stretching, de relaxare. Da. În momentul în care vine la tine o persoană și spune vreau să fac Zumba, ce îi recomanzi? Adică te uiți cum arată, ce poate, testezi puțin și îi recomanzi altceva sau ții cont doar de dorința persoanei respective? În principiu le spun, haide să încercați toate activitățile, la noi prima ședință fiind gratuită, vine, testează fiecare activitate și la sfârșit se decide. Da, îmi place Zumba, da, îmi place Kango, vreau să vin și să încerc. Atenție! Deci te auzim, da? Hai!
Avem aici o masă plină de diplome, Carina. Pe toate scrie Imlink, Carina, și văd că mai ai un nume foarte interesant. Anelore. Anelore. Da. Da, uite, n-am mai auzit numele ăsta până acum. Foarte frumos. Mulțumesc. Povestește-ne puțin cum ai reușit să primești atâtea diplome. Ce vedeți aici este chiar o mică parte din diplomele mele. Diplome din activitatea mea sportivă de gimnastă, diverse competiții naționale, printre care acolo avem și diplome certificate ca instructor de fitness, după cum vedeți. Da, văd că ai aici diplome. Ia, povestește-ne puțin care sunt cele de instructor. Ai aici certificat pentru Kangu, pentru, de fapt sunt mai multe, nu? Da, sunt mai multe. Zumba. Aici a fost prima diplomă de Kangu Power, la prima participare a cursului. După care am fost și la cel de-al doilea curs. Da, unde se fac cursurile astea? În România? În România, da. Da, în orașele mari. De obicei București, Cluj, da, de obicei Timișoara, orașele mari. Aici este o altă specializare din cadrul programului Kangu Jams, Kangu Dance. A, sunt diferite? Da, sunt mai multe specializări în Kangu Jams. Kangu Dance-ul se folosesc câțiva pași din, pot să spun, din zumba pe ghetuțe, cha-cha-cha, grefain, mambo, iasă un program foarte, foarte solicitant și distractiv. Da. Mai sunt Kangu Discovery, care eu momentan nu sunt certificată, dar urmează. Kangu Discovery se adresează copilașilor, de la 6 anișori până la 11. Kangu Bootcamp este o altă specializare care se adresează persoanelor care aleargă afară cu ghetuțele de Kangu. Am înțeles. Asta chiar n-am știut. Da, Kangu sunt mai multe specializări în program. Da. Diplomă pentru Zumba, instructor de Zumba. Da, într-adevăr, diploma de Zumba. Și mai ai. Și aici la Zumba, scuză-mă că te întrerup, sunt mai multe specializări pe care aș vrea să, în următoarea perioadă, să le fac. Specializarea Zumba, Aqua Zumba, Zumba în apă, în bazin, este foarte, foarte interesant. Zumba Step, unde se folosește stepperul de la aerobic. Zumba Gold, unde fac parte doar persoanele mai în vârstă, după o anumită perioadă. Este un program mult mai ușor, să spun așa. Și ceea ce vedeți, ceea ce mai este aici, sunt diplomele din activitatea mea de gimnastă, o parte dintre diplomele mele. Campionat național, văd aici o grămadă de competiții. Într-adevăr, o parte din diplome care mai arată într-un anumit fel, pentru că deja au o anumită perioadă. Foarte frumos. Amintiri plăcute. Într-adevăr, într-adevăr, o perioadă de neuitat. Thank you.
spune ce înseamnă mișcarea, ce înseamnă sportul și da. De ce ai ales să faci aceste activități după atâția ani de gimnastică și după atâtea premii pe care le-ai obținut? Nu știu, nici nu mă vedeam făcând altceva, deși eu am terminat facultatea de finanțe bănci, sunt și economist, pe lângă toate certificările din aerobic și nu din prea fitness. Nu prea au legătură, contabilii stau mai mult pe scaun. Așa e, într-adevăr, am lucrat o perioadă și în acest domeniu, nu m-am regăsit sub nicio formă, mișcarea e viața mea, nu m-aș vedea fără mișcare. Da. Asta ar trebui să facă majoritatea oamenilor. Într-adevăr, nu? Într-adevăr. Pe lângă o alimentație sănătoasă, mișcarea ar trebui să fie un mod de viață. Dacă tot vine vremea, să spunem, mai bună și zăpada a plecat, spune-ne ce ne recomanzi. Adică nu numai pentru doamne, că bănuiesc că toată lumea are nevoie de mișcare, are nevoie să arate bine, să fie sănătos. Da, vă așteptăm fiecare zi, programul nostru fiind flexibil, activitățile sunt pentru toate vârstele, toate gusturile, avem și activități pentru copii, dansuri pentru copii, începând de la 6 anișori până la adulți, avem activități pentru toată lumea, așa că îndemnăm pe toată lumea să vină la mișcare. Să facem în afară de mișcare? Adică e de ajuns să facem doar puțin kangu, puțină zumba? Nu, într-adevăr. Eu spun tuturor fetelor mele, pe lângă mișcare, dacă nu adoptăm o alimentație sănătoasă, multe lichide, exclus să avem o viață echilibrată. Acum depinde și ce înțelege fiecare prin alimentație sănătoasă. Că sunt unii care consideră și cartofii prăjiți sănătoși. Aoleu. Pentru că e o legumă cartoful, nu? Da, cartofii prăjiți, Pepsi, ce auzim cel mai des, mâncarea fast food, din păcate cu aceste alimente ne confruntăm zi de zi. Iar lumea din Petroșani încet, încet începe să învețe că aceste alimente sunt foarte nesănătoase. Eu încerc să îndemn lumea, cât știu și eu, nefiind nutriționist, încerc să îndemn lumea și să dau câteva sfaturi utile care le-am probat pe mine. Ai avut și programe în care au intrat doamnele efectiv pentru a slăbi? Ai avut așa ceva? Momentan nu, dar o să dezvoltăm un proiect pe această temă și o să facem așa un fel de concurs ca să îndemnăm lumea mai mult să facă mișcare și automat să se simtă și mai bine. Care dintre activitățile pe care le pui la dispoziție doamnelor și nu numai doamnelor și tuturor celor din Valea Jiului, crezi că este cea mai potrivită pentru a pierde în greutate? Cea mai potrivită pentru a pierde în greutate, automat trebuie să ne rezumăm la minim 3 ore de mișcare pe săptămână.
Dacă astăzi venim și mai venim peste 2 săptămâni exclus ca rezultatele să se vadă, atunci e un demn toată lumea să vină de minim 3 ori pe săptămână. La Kango Jams rezultatele sunt formidabile, am avut rezultate foarte bune. În câteva luni de zile, chiar 14 kg, am avut o domnișoară care în 10 luni a slăbit 14 kg și multe rezultate. Wow. Da. Pentru că la Kango se lucrează tot mușchii. Se lucrează toată musculatura, se elimină foarte multe calorii, putem ajunge și până la 1200 de calorii pe o ședință, ceea ce este extraordinar, nu știu care alt program solicitat de mult musculatura. Îmbunătățește foarte bine sistemul cardiovascular, Kango Jams întărește sistemul imunitar, ne dă o stare de bine, la sfârșitul orei ne vine să sărim din nou pe ghetuțe. De multe ori fetele astea îmi spun, mă duc acasă și mă apuc să spăl geamurile după o oră de Kango Jams. Am o energie fantastică. Multă lume e speriată de acele ghetuțe, pentru că pare destul de dificil așa la prima vedere să îți păstrezi echilibru. Da, într-adevăr, pentru prima dată o persoană când se urcă pe ghetuțele de Kango Jams trebuie să țină cont de anumite aspecte care eu le explic la fiecare în parte. Ele au fost concepute după un sistem foarte, foarte bine pus la punct, extraordinar de bine. Tălpile sunt antiaderente, au un sistem special care nu ne permite să ne dezechilibrăm. Nimeni nu a căzut de pe ghetuțele de Kango Jams, absolut nimeni, deci nu exclus. Asta e bine. Da. Și arcurile care întăresc ghetuțele sunt arcuri eliptice, care atenuează impactul cu solul de până la 80%, ceea ce automat protejează articulațiile, coloana vertebrală, exclus poveștile care se aud. Cât de dură ești la lecțiile tale? Fetele mai îmi spun câteodată micuța vrăjitoare. Da, sunt foarte, sunt foarte, foarte dură de multe ori. Îmbinăm distracția cu munca. Automat iasă o oră formidabilă, iar fetele la sfârșit sunt foarte mulțumite. Dură în ce sens? Adică ai o jordiță acolo și le dai peste gambe sau eu știu, nu țipi chiar. La ele, ce faci? În primele 30 de minute de sărituri, când energia este la maxim, atunci toată lumea rezistă cu brio, însă când trecem la partea de tonifiere la salteluță, deja fetele încep să tragă chiulul, eu mă plimb printre ele și haideți, haideți, nu le las. Nu le lași deloc. Sub nicio formă.
Da. Ai spus că ai activitate și cu cei mici. Da. Nu e greu să lucrezi cu copilașii? Este fantastic de frumos. Îmi place enorm de mult, încă o activitate pe care o ador, să lucrez cu copiii. Am copilași începând de la vârste foarte fragede, de la 4 anișori până la 11 ani. Ne înțelegem de minune. La 4 ani? La 4 anișori. E chiar un băiețel, singurul băiețel din grupă. Cu ocazia asta îl salut, Adrian. E, și la 4 ani înțelege mișcările pe care trebuie să le facă și ține ritmul. Da. Da, atunci îl felicităm. Și eu sunt foarte mândră de ei, chiar, chiar sunt foarte ascultători. Asta e bine. Îți plac copiii? Foarte mult. Pe viitor îmi doresc și eu unul. Da, să dea Dumnezeu. Doamne ajută, mulțumesc la fel. Despre Carina am multe de spus, ne cunoaștem de foarte mulți ani. Aș putea să zic că sunt printre primele ei eleve și mă simt onorată că sunt acum în situația să spun câteva vorbe despre ea. Este o luptătoare, este un om deosebit, iar pentru mine, ca să zic așa, fiind la o vârstă puțin mai înaintată, mă bucur că vin la orele ei și prin prisma faptului că lucrează alături de noi. Dacă vă uitați, este alături de noi, întotdeauna vine în timpul orelor să ne dea câte un sfat. Nu pot să spun că mă simt stresată, pot să spun că vin de plăcere, pot să spun că atunci când sunt aici uit de alte griji. E o relaxare. Mai mult decât atât. Poate că ne împlinim noi, femeile, venind la aceste cursuri. Frumoasă, relaxantă și nu cred că e grea dacă îți place ceea ce faci. Despre Carina, ce putem spune? Putem spune că e o fată deosebită, care ne dă energie, plină de energie, chiar dacă noi venim fără energie și venim așa pentru să avem un tonus ridicat, ea ne dă energie tot timpul, e o fată deosebită. E un profesor dur? Nu un profesor dur, e un prieten bun care tot timpul ne împinge de la spate și ne motivează.
Pe lângă toate aceste activități, tu ești și coregraf. Înțeleg că da. Există foarte mulți tineri care urmează să se căsătorească și vin la tine pentru a-i ajuta așa să facă este. Dansul mirilor, nu? Da, da, așa este. Povestește-ne puțin. Încă o ramură extrem de drăguță și de multe ori amuzantă. Când primesc câte un telefon, știi, Carina, ne căsătorim la anul, ok, și ce v-ar interesa să facem ca și dans? Păi nu știu, ajută-ne tu. Ok, eu aleg muzica, iar când ei vin în sală, începem să ne dăm cu stângul în dreptul primele ore, este foarte, foarte amuzant ora, după care următoarele ședințe începem să executăm mai corect. Aproximativ 6 ședințe și valsul mirilor îl dăm. Chiar și gata. Pentru cei care n-au nicio tangență chiar cu dansul? Chiar și pentru cei care nu au nicio tangență cu dansul, 6-8 ședințe, garantat, învață 2-3 pași. Clar, încât să legăm un vals al mirilor de 3 minute. În general, femeile sau bărbații sunt mai talentați? Mai talentați femeile, da. De obicei bărbații. Deci bărbații sunt mai stângaci. Mai stângaci, da. Da. Dar încercăm să îi aducem pe drumul cel bun. Vals, tango, ce se cere cel mai mult? Vals, de obicei pe vals mergem, dar sunt și persoane care preferă colaje de muzică latino, dance, mergem pe gustul fiecăruia.